pentru că am primit super multe întrebări pe tema asta de la voi. Astăzi, în episodul de beauty, vreau să vorbim despre ce se afla, de fapt, într-o seamă de make-up din Asia Express, care au fost trucurile noastre de machiaj pentru a arăta bine mai tot timpul, cum ați zis voi că am arătat, care au fost produsele noastre preferate și care sunt, de fapt, acele must-have-uri, ca să spun așa, care într-adevăr au rezistat la toată aventura asta prin care am trecut noi acolo. Don't take nothing and make it something. Take nothing and make it everything. Primul lucru cu care o să începem este crema de față și crema pe care am folosit-o pe toată perioada în Asia Express este de la Zeino Bagi, modelul Elena Martin. Se numește Smart Tone Broad Spectrum Sunscreen și o cremă de față cu SPF 50+. Cred că nu mai e niciun secret faptul că vă îndemn să folosiți crema SPF pe toată durata anului, cu atât mai mult în situații de genul în care efectiv media de temperatură era undeva la 35 de grade, tot timpul eram la soare, tot timpul în acțiune, dintr-o parte în alta a fost când am stat și câte 3-4 ore în stradă așteptând mașină și așa mai departe. Asta era crema cu care începeam în fiecare dimineață după procesul de cleansing. Bineînțeles, pentru asta am avut cel mai mic device de la Foreo și primul pe care l-am testat de la ei. Asta e practic cea mai ergonomică variantă pentru travel. Era super mic, așa că l-am luat cu mine. După aplicarea acestei creme cu factor de protecție, trecem la fondul de ten. Dimineața când ne trezeam și ne puneam fondul de ten, mă gândeam, frate, jumate din machiaj e gata. Ai baza făcută, it's all good. Avem două variante aici pe care le-am avut cu noi în Asia Express. Aceasta de la Naked și Studio Fix de la MAC, care deși este un fond de ten destul de greoi, ca să spun așa, pentru vară, pentru condițiile de acolo, ne-a ajutat pentru că rezista foarte bine totuși pe ten. Asta este o variantă mult mai light. Din păcate, eu astăzi am folosit MAC pentru că nu am avut nuanța potrivită la Naked. Fondurile de ten de la Naked le-am primit într-un kit de PR, așa că au venit cu vreo 6 nuanțe, știu că am și pus la giveaway atunci. Și una dintre ele a fost folosită în Asia Express. Fondul de ten de la Naked, cu siguranță pot să-l compar cu cel de la YSL, Ten Eclat, care este un fond de ten lejer, foarte subțire, potrivit zonelor exotice, ca să-i spunem așa, și căldurii de vară. Și MAC Studio Fix are și el SPF 15, oricum ne-am asigurat că avem parte de SPF 50 înainte de toate pe această cremă. Este un fond de ten mult mai fluid, mai greu, de multe ori nici n-ai nevoie de pudră peste el, cel puțin pentru genul meu de ten. Dar este în același timp foarte, foarte rezistent și de asta l-am luat cu noi. După fondul de ten trecem la partea de concealer și astea sunt cele două concealere pe care le-am avut cu noi în Asia Express. Stay Naked este din aceeași gamă cu fondul de ten Naked de la Urban Decay și nu este un concealer foarte ușor, foarte light. Și a doua variantă pe care am avut-o cu noi este Boing Cakeless Concealer. Știu că foarte multe dintre voi ați spus că nu este genul vostru de concealer neapărat pentru că numai cakeless nu e. E bine, ăsta a fost unul dintre itemurile de make-up pe care le-am purtat cu mine în borsetă mai tot timpul pentru tot felul de retușuri acolo unde aveam nevoie. Nu am plecat în Asia Express cu tenul în cea mai bună condiție, ca să spun așa. Acolo nu pot să spun că lucrurile s-au ameliorat neapărat sub efectul stresului și a nebuniei din competiție. Și mi-a fost de folos să am un astfel de concealer cu care să pot repara un alta din mers, ca să zic așa. Acestea sunt cele 3 itemuri pe care le-am avut tot timpul cu noi în borseta pe care ați văzut că o aveam fie eu, fie Carmen la brâu, dar o să vorbim despre ele la final și o să vă spun și de ce le aveam cu noi tot timpul. Mergem mai departe pentru partea de fard de ochi, dar și contouring. Am luat această paletă de la Dior. Aveam odată paleta de highlighter și această paletă care este de fapt o paletă de contouring pe care am folosit-o și pe pleoape și pe post de ceea ce este de fapt și anume o paletă de contouring, pentru că în primul rând nu aveam foarte mult spațiu în ghiozdan. Astea sunt my go-to products atunci când vorbesc de călătorii și de plecat de colo-colo. Avem aici o nuanță destul de deschisă pe care am aplicat-o pe toată pleoapa
După care avem două nuanțe de maro cu care am jonglat de-a lungul timpului. Chiar în episoadele trecute, weekendul trecut, mi-am făcut un soi de smokey eye. Știu că e mult spus smokey eye pentru smokey eye pentru Asia Express. Însă da, la un moment dat chiar aveam chef să mă machez, ce pot să spun. Și am folosit acest maro ciocolatiu, care este cumva echivalentul lui Swiss Chocolate de la MAC. Dacă știți nuanța, e o nuanță care mi-e place foarte mult, dar pe care nu am mai găsit-o în ultima vreme. Aceasta este paleta de la Dior pe care am folosit-o deci pentru contouring și pentru pleoape. Aveam încă o paletă de la Dior pe care nu o mai am acum. Seamănă cu aceasta. E tot Dior Backstage, sunt o mare fan make-up-urilor lor. Era tot de genul ăsta, asta este cea mai nouă paletă care are și o variantă de negru mat, un maro shimmery, alb, are bază, fixator, nu, e un primer și un shadow to liner gel, no, bine, e ok. Adică îți poți face pur și simplu din nuanța asta de negru, îți poți face un tuș dacă vrei cu acest shadow to liner, un fel de fix, I guess. Da, aveam și această variantă de paletă cu noi în Asia Express, însă am folosit-o foarte mult. Carmen avea și o variantă, însă având în vedere că era mai tot timpul pe grabă, astea sunt cele două pe care le-am folosit. Partea de highlighter, și aici mă rog, acest maro și auriu se puteau dubla la fel ca far de pleoapă în caz că vrei să faci ceva shimmery. Am folosit toată această paletă de la Dior. Avem aici 4 nuanțe de highlighter. Nu că am avut neapărat nevoie de ele, dar este o paletă super mică, foarte compactă, perfectă pentru travel, așa că a fost una dintre opțiunile mele. Cred că poate cea mai interesantă discuție și întrebarea pe care am primit-o cel mai des a fost ce fel de tuș am folosit în Asia Express. Ei bine, este un tuș pe care îl folosesc în fiecare zi. Pot să spun că este preferatul meu alături de cel de la Fenty Beauty, care din nou este super rezistent. Chiar am notat că el și efectiv am ieșit din apă și încă mi-am tuș. Cel pe care l-am folosit în Asia Express este însă Roller Liner de la Benefit. Plac foarte mult produsele lor. Asta este tușul pe care l-am folosit și astăzi pentru a vă arăta cum îmi făceam machiajul în fiecare dimineață. Este genul de tuș cu care ți este foarte ușor să lucrezi, pentru care pensul asta, mă rog, e un fel de burețel, ca într-o formă de con, care este cumva flexibil și ți-e foarte ușor să lucrezi cu el. Acum, eu fac dunga asta de tuș, linia de tuș, cum să-i spun, încă din liceu. M-am obișnuit să folosesc orice fel de tuș, nu e nicio problemă, poate să fie cu pensuliță, cu nu știu ce. La un moment dat eram într-o excursie și efectiv îmi luasem din multitudinea de tușuri pe care le aveam în momentul respectiv unul care făcea formă de bobiță la capătul ochiului. I mean, what the fuck? Și am reușit să-mi fac linie chiar și cu acel tuș. Deci, oricum e genul de peniță foarte ușor de folosit, dar nu am o problemă neapărat din punctul ăsta de vedere. Pe partea de sprâncene, aici am avut parte de foarte multe drame, ca să spun așa, în Asia, pentru că am pierdut la foc automat o groază de creioane de sprâncene și de produse de sprâncene. Și am ajuns să folosim diverse lucruri, de la acest tuș de sprâncene, la acel brow, cum Dumnezeu îi zice, cu ăla de sprâncene de la L'Oreal, pe care ați văzut-o și în tutorialul de Valentine's Day, la tot soiul de creioane de sprâncene, unul super subțire de genul ăsta pe care l-am folosit astăzi de la Benefit. O să vă las sub o întreagă listă cu tot ceea ce puteți să folosiți dacă vreți. Cred că cel mai important este însă baza sau gel fixul, ceva cu care porniți. Eu în Asia Express am folosit acel 24 Hours Gel Fix sau Brow Fix de la Benefit. Nu-l mai am momentan, însă astăzi am folosit de la ei un primer, e tot de la Benefit. Carmen îl folosea pe ăsta, în schimb, în Asia Express, după ce își contura sprâncenele, ca să le ridice și să le dea o formă. Și am zis, e primer totuși, adică cum îți dă ție formă și ți le ține fixate el fiind primer? Și am zis, băi, nu știu, la mine funcționează. Și l-am folosit și eu de câteva săptămâni de când am rămas fără acel gel fix, pe care evident mă duc să achiziționez din nou pentru că este absolut genial. Nimic nu ține sprâncenele fixate mai bine decât el. Dar și asta este o variantă destul de bună, mai ales atunci când
nu ai foarte multe fire în sprâncene. Așadar, începeam tot timpul cu acest gel de sprâncene pentru a le pieptăna în sus, ca să ai așa cumva un look fresh. După care treceam la creion, tuș, gelul de sprâncene de la L'Oreal, orice aveam la îndemână și nu pierdusem încă. Pentru partea de buze au existat două produse pe care le-am folosit în Asia Express. Aveam și un gloss, nu mi-amintesc care era glossul, sincer să fiu. Anyhow, un gloss, nu contează. Dar cu siguranță cea mai folosită culoare a fost aceasta de la NYX. Este din gama lor lingerie și știu că a fost o gamă care cumva a marcat, ca să spun așa, piața de beauty. Toată lumea a testat, cred că în primul rând rujurile lor mate, aceste lip stain-uri din gama lingerie. Și acum mai vin cu varianta lingerie push-up, care cică, mă rog, e puțin mentolat, ceea ce spune că ar trebui să aibă un efect de plumpness asupra buzelor. Nu am observat asta neapărat. Noi avem aici o nuanță Embellishment, cod S02. O să vă las toate produsele în descriere ca să vă fie mai ușor. E o nuanță destul de închisă, un movuliu, pe care îl aplicam și le stompam. Poți foarte bine să-l combini cu un concealer sau cu puțin fond de ten dacă vrei să deschizi nuanța, însă acesta a fost our go-to product când vine vorba de buze. Atunci când ați văzut cu ruj roșu, ăsta a fost rujul pe care l-am folosit. E vorba de Dance With Me de la MAC. Este lip stain-ul lor mat pe care îl folosesc de ceva vreme. Asta este nuanța, pentru că știu că ați mai întrebat recent de câteva story-uri pe Insta. Asta este nuanța, se numește Dance With Me. E într-adevăr o nuanță de vișiniu, un roșu cireașă, ceva de genul ăsta, un vișiniu cireaș, mai bine spus. Nu e nuanța de roșu de la MAC. Ruj mat pentru rezistență îndelungată și pur și simplu, cumva asta e cea mai bună variantă. Glossul de multe ori ți-ajungea părul peste, făceai tot felul de chestii, nu era chiar de preferat, dar câteodată la Confessionals aveam și câte un strat de gloss pe buze. Cred că am terminat cu tot ceea ce înseamnă produsele pe care le-am avut noi cu noi în Asia Express. Mi-am făcut aici așa un fel de expoziție, ca să-i spun așa, pe chiuvetă, ca să pot să le iau pe fiecare pe rând. Cam astea sunt produsele pe care le-am folosit, cam asta este modul în care le-am folosit în fiecare dimineață. Pentru toate întrebările voastre de pe Instagram, care spun cam așa, dar cum ați arătat atât de bine tot timpul? În primul rând aveam la noi această combinație, trioul salvator, și anume concealerul de la Benefit, eyelinerul, care este tot de la Benefit, și acest ruj sau orice alt gloss sau un lip balm, ceva, o chestie de mână. Dar astea sunt cele trei produse pe care și acum când le văd mi-amintesc de ele și le vedeam în borsetă. Noi cu tuș am scris la un moment dat când aveam o probă cu ceva ecuație, ne mai notam una alta pe spatele hărții sau pe plicuri atunci când primeam indicații de la Gina, pentru că, ce să vezi, nu aveam pix, dar aveam tuș, ceea ce e foarte bine. Astea sunt produsele, am și menționat de ce le aveam cu noi, pentru că intram în tot felul de situații, cum am fost și în primul episod, când am intrat la amuletă. Și a fost apă, și a fost noroi, și a fost transpirație, și a fost soare, nu știu cum, atât de bine sunt egalizate. E atât de bine făcut balansul de alb în toate videourile astea din Asia Express, încât nu-ți dai seama cât de cald era de fapt acolo. Noi tot timpul eram transpirați, eram terminați, eram, nu știu, tot timpul Teo, reporterul nostru, ne zicea, stați niște că nu o să se vadă chiar așa, pentru că nu vă filmează să vedea zoom, știi? Și eram așa, ești sigură că totuși trebuie să ne facem un mic retuș înainte să intrăm la confessional. Dar ce să zic, am fost interesate de partea asta de beauty. Noi așa suntem în fiecare zi și nu aveam de ce să fim altfel taman acolo în Asia Express. Hai să le strângem la un alt. Dacă am zice că sunt și celelalte palete, cam așa arăta trusa de beauty din Asia Express. Nu pot să zic că sunt puține produse, dar nu sunt nici foarte multe, având în vedere ceea ce car de obicei după mine. Plus mai avem zona de skincare, 2-3 chestiuțe, despre care poate o să vorbim într-un alt episod de beauty la un moment dat,
pentru că ăsta ar deveni prea lung și încerc să mai scurtez puțin episoadele. Toate lucrurile pe care le postez pe YouTube mi se pare că au peste 15-20 de minute și încerc să ajung și eu undeva mai jos cu ele ca să nu vă pierdeți răbdarea. Sper că v-a plăcut acest video și că v-a fost de folos și că v-a răspuns câtorva dintre întrebările pe care le aveți vis-a-vis de lucrurile noastre din Asia Express și o să ne vedem în curând aici pe YouTube cu noi episoade din cele câteva rubrici pe care le avem active.